Mamă, cât e de ușor. Bă. Și așa scrie la ea 2025? Da. Autorizație de circulație provizorie. Nu are nici 29 10 2025. Da. A 10-a? Da. Du-te, bă, Păi, guarda quanti chilometri. Câți kilometri. Bă, zici că ți-e dragă? Mi-a schimbat părerea despre Dacia. În puțin cuvinte. Din Italia ai văzut Nu. de ale noastre? Nu. Uite, mă, e faină și cu botă, bă, se vede. Bă, chiar e... Cum face Costică să o ascundem? Așa, acum apăs pe ăsta? Nu. Tragi de schimbător în ce treaptă vrei. Tragem spre tine. Și acum ești pe electric. Mai dai o dată. Și ești în drive. Acum dă-i drag, cum ai da? Deci acum e gata. Da. Mamă, ce ușor e de coatos. O simt de aici, direct. Bă, și asta e 4x4? Da, da. Du-te, bă, de aceea. Mamă, cât e de faină de condus. Doamne, Costicule! Au, că avem de mult. Băi, e bun. Îți place? Băi, mie m-a încântat, adică m-a lăsat așa ce poate să producă dacienii noștri. Ce poate să producă România noastră. Du-te mai cum. Mulți mai nu, până au zis că... Du-te în față și întorci la bala, du-te în față. Păi tu când trebuie să pleci la Craiova? Mai târziu, am avionul la 5. Bă, dar ce fain e, bă! A, uite, hai că opresc și eu acolo în parcare să fac un pic așa o filmare pe lângă așa. Că cine știe când mă mai urc în Dacia Stora 2025. Da, mi-am schimbat părerea despre Dacia. Ai mai condus și pe celelalte dinainte? N-am condus niciodată până acum Dacia. Niciodată. Cred că 10 ani de când n-am condus o Dacia. Ca și Logan, ca și Duster, ca și Sandero, că n-am condus, că n-am avut ocazie. Dar, sincer, vezi, acum se vede că intră electric. Și acum, trecut pe benzină. Faină, faină! Deci chiar e faină, faină! Și pornește sau cum? Acum dai în dă, ea... Bă, dar tu... A, pe nu zic, dacă nu pun centura... Pleacă, dar piuie. Păi piuie și asta, nu? Așa, și acum? Ce ambreiaj, bă, că n-am niciun ambreiaj și eu cu ambreiajul. Frâna și dai în dă. Da. Așa, acum e pe... Da. Pe electric. Da. Bă, frate, eu am învățat cu tractoarele alea de diesel. Mă pui pe mine cu astea silențioase, bă, băiatule. Place cum se vede botul ăsta aici, fain. Acum intră... Deci intră automat, se schimbă când da. vede că vrei mai multă putere. Bă, băiatule! Ăla de, văd acolo cu benzile. Dacă deci ea are niște camere, ceva, niște chestii de... Tot încearcă să mă mențină drept. Da. Și mie chiar rău. Înseamnă că pe autostradă, pe asta, unde sunt vizibile liniile și așa... Și frânează singură, deci menține distanța față de mașina din față. Faină, mă.